Când vrei să combini pasiunea pentru munte cu motociclismul, e dificil, dar nu imposibil. Misiune: Vârful Moldovianu, cel mai înalt vârf montan din România. Multe trasee îți poartă pașii spre acoperișul României. Toate sunt anevoioase, însă unul dintre ele îți oferă posibilitatea de a atinge vârful într-o singură zi. Aceasta este și dorința noastră, așa că ne-am instalat într-una dintre pensiunile din preajmă pentru a începe aventura la prima oră. De la cazare, la baza muntelui, te așteaptă 35 de kilometri de drum nepavat, un macadam ușor de străbătut pe două roți. Singurul inconvenient îl reprezintă exploatările forestiere din zonă, parcă mai numeroase decât în oricare altă regiune. Camioane pline cu bușteni cutreieră în sus și în jos drumul forestier Văsălatu, iar lama ascuțită operează cu precizie plămânul terei. Operația a reușit. Pacientul nu a supraviețuit. Cu dezgust în priviri și în suflet, am trecut pe lângă zonele de exploatare. Cu toate că drumul în sine nu este spectaculos din punct de vedere al peisajului, macadamul e perfect pentru cei care doresc să se inițieze în off-road. Secțiuni de gropi, bălți și noroaie pot provoca motociclistul fără experiență în rularea pe acest gen de suprafețe. Drumul forestier e mărginit de o pădure de conifere, care ascunde priveliștile spectaculoase de ochiul trecătorului, însă impresionează cu numeroase căderi de apă mai mari sau mai mici, care curg șuvoaie de pe stânci. La barajul Văsălatu ține stânga spre stâna lui Burnei. 1 kilometru după Gura Bândei, drumul forestier se termină, iar în fața ta se deschide tabloul impresionant al munților Făgăraș. Vârfurile stâncoase se zăresc în depărtare tainice și provocatoare. Norii albi și pufoși par niște iele care joacă în bătaia vântului o horă străbună. Ești la 1420 de metri în altitudine, iar aventura abia acum începe. Cucerirea vârfului moldovianu reprezintă visul oricărui iubitor de munte din România, însă mai dificil de parcurs în echipament moto. Natura ne-a salvat. Am ascuns echipamentul în tufe imense de urzici cu speranța că nimeni nu se va încometa să se plimbe prin acest mediu puțin prietenos. Am umplut cămila cu apă rece de munte și am pornit ascensiunea spre vârful moldovianu. Cărarea șerpuiește prin rezervația naturală Valea Rea Zârna spre cascada mare a Văii Rele. La altitudinea de 2156 de metri, în căldarea glaciară de sub muntele Moldovianu, izvorăște pârâul Valea Rea. Apa își urmează cursul la vale și se aruncă răsunător în abis de la o înălțime de peste 30 de metri. Văzută primăvara, când debitul apelor crește, cascada Văii Rele este una dintre cele mai impresionante căderi de apă din România. Curcubeul care se formează te lasă fără suflare. Bine, ar putea fi de la curcubeu, dar și mai sigur e de la urcatul sârguincios până la circa 1800 de metri în altitudine, purtând în spate rucsaci plini cu gustări, dulciuri și apă. Știi ce ne-am luat? Stabilizatorul. Mamă, ce-am uitat, stabilizatorul ăla ne mai lipsea în frigider. Stabilizatorul și frigiderul nu l-am adus, în rest, orice. Și m-a depășit pe turnantă. După minute în șir de vaiete, râsete, ofuri, cântece și descântece, ajungi într-un final în căldarea glaciară. Potecile de piatră se transformă în zone mlăștinoase, iar peisajul este în continuă schimbare. Golul alpin cuprinde aici un relief variat. Iezerul Moldovianului, cunoscut după forma lui și ca lacul triunghiular, este un lac de origine glaciară situat la 2159 de metri în altitudine. Albia pârâului Valea Rea se formează la ieșirea din acest lac.
Zona este preferată de temerarii care doresc să petreacă noaptea în corturi sus pe munte. Continui urcarea spre vârful Viștea Mare, al treilea ca altitudine în România după vârful Moldovianu și Negoiu. Situat la 2527 de metri în altitudine, vârful Viștea Mare cere puțin mai multă acțiune. O zonă de cățărare pe stânci scoate câțiva stropi de transpirație din tine, însă merită tot efortul. Doar un vârf montan mai lipsește pentru ca marele trapez să fie complet. O scurtă secțiune de lanțuri schimbă ritmul și face călătoria mai palpitantă. A luat-o pe lanțuri. Nu lua lanțul cu tine. Ba da! Lasă lanțul și la alții. Continui deplasarea spre vârful Moldovianu, cel mai înalt vârf montan din România. Înălțimea amețitoare îți fac inima să bată mai tare. Vântul suflă cu putere, iar zâmbetul înghețat pe față are deja forma unui rânjet. Călătorind aici, poți traversa în 5 ore 3 sau chiar 4 anotimpuri. Pășind pe muchia muntelui către vârful Moldovianu, ești așteptat cu panorame deosebite. Aproape s-au gătat bateriile. We did it! Vârful Moldovianu, 2544 de metri în altitudine. La parte Argeș. Veliștea e spectaculoasă. Ceață la stânga, ceață la dreapta. Dacă vii aici și vrei să aduci ceva pe munte, adu un caiet și un pix pentru a putea face loc mesajelor care vor fi lăsate de viitorii temerari. Caietul care se găsește aici deja este plin și cu greu găsești un petec de hârtie gol. Un alt dar pe care îl poți face naturii este un sac menajer în care să aduni la coborâre mizeriile lăsate de unele persoane sub pietre sau prin tufișuri. La întoarcere, urmezi traseul către lacul Galbena. Cortina de nor gri dezvăluie din când în când o panoramă impresionantă asupra căldării glaciare și a golului alpin. Lacul Galbena se află pe masivul sudic al Făgărașului. Situat în căldarea scărișoara Galbena, lacul este cel mai mare din zonă. După circa 10 ore de urcuș și coborâș, cu pauze scurte și dese pentru fotografiat și prânz, revederea cu motocicleta este emoționantă. Picioarele merg deja fără tine și nu mai poți articula 2 vorbe corect. Coborârea prin pădure îți dă foc la călcâie. Cărarea șerpuiește printr-o pădure de conifere, iar mirosul naturii este îmbătător. O ploaie măruntă ne însoțește, iar finalul traseului pare a fi tot mai departe. Am ajuns la stâna Baciului, Stâna Burnei. După cum se vede, 3, 2, 1, căluțul! Iubi! La întoarcere, fă un popas la Mănăstirea Corbii de Piatră, ansamblu rupestru din secolul XIV. Mănăstirea este situată la 400 de metri de centrul comunei Corbi, pe malul stâng al râului Doamnei. Pornește în căutarea uriașului pietrificat și fă un popas la Casa Albastră, situată la câțiva metri de mănăstire. Oamenii sunt primitori și dornici să împărtășească poveștile locului.